Incendiu violent în Constanța. Acoperișul unei case a fost cuprins de foc și în foarte scurt timp flăcările au înghițit întreaga locuință. O persoană a făcut atac de panică. Focul a izbucnit la puțin timp după lăsarea serii. Incendiul s-a produs la o casă din comuna Siliștea, din județul Constanța. Inițial, potrivit martorilor, s-a auzit un zgomot puternic, ca o bubuitură. Speriați oamenii au ieșit imediat din case pentru a vedea ce s-a întâmplat. În acel moment au observat flăcările înalte. Vecinii au fost cei care au sunat imediat la 112. În scurt timp, la fața locului au ajuns mai multe echipaje de pompieri, ambulanțe și poliție. În primă fază, salvatorii au eliminat pericolul de propagare a incendiului la casele vecine. Apoi, pompierii au acționat pentru stingerea focului care se manifesta la momentul sosirii lor la nivelul acoperișului, ce ardea ca o torță. Echipajele medicale au acordat ajutor la fața locului unei persoane de 84 de ani care a făcut atac de panică. Din fericire, nu a fost nevoie de transportul acesteia la spital. Nu se știe încă de la ce a pornit incendiul, însă o anchetă a fost deschisă în acest caz, iar în urma cercetărilor vor fi stabilite cauzele care au dus la izbucnirea focului.